Salutare tuturor și bine am la un episod de Brawlhalla. Am văzut că v-a plăcut, am obținut 100 de vizionări când m-am uitat azi. Acum cred că vreo 10 minute. Da. Și chiar vă place, așa că o să mai jucăm. Acum jucăm un Ranked. Să vedem. Așa, ne-a găsit deja un meci. Ne batem cu Lord. Vedem dacă câștigăm. 3, 2, 1, brawl! Ce nu-mi place că are pistoale. Așa, solița mea trebuie. Cred că o să fie puțin mai greu ca trebuie să-mi bag, dar... Cum a fi, o fi. Asta e foarte puternic în bătaie, mai ales cu pistolele. Poate pe globate, nu știu ce să spun. Cred că o să reușesc. Hai că așa, acum, la viitoarea de grație. Nu mers. Știți că e foarte greu. Și chiar vă place Brawlhalla, doar nimeni nu se abonează, deci am doar 4 abonați și 100 de vize. Cum vine asta? Dacă vă place, aboneați-vă. Adică e logic. Poate că n-aveți cont, n-avem ce să facem. Faceți-vă, nu știu. Așa, prima oară l-am bătut. Nu! Da. Asta e bine. Da, face spam pe arme. Stai, nu? Gata. Nu, hai să fac și spam pe arme. Da, ce? Nu! Vreau sulița. Nu-mi place katana. Așa am dat. Cred că o să pierd. Nu sigur, dar cred. E sigur că o să pierd. Nu sunt chiar sigur, dar nu, se vede. Deși sunt în bronz, în silver. Mă bat în Lord Vrax. Mă fac de rușine vieții. Gata, aici sunt mort, bă, nu. Ce tare a fost asta! Oh my god! Serios, tot să le ținem dată. Nu pot bate și așa. Așa. Bine. Nu ați acolo. Ce mi-am prins aici? Wow. Ce vreau să fac? Nu! Nu m-ai prins. Ți-am lăsat tare mai jos. Ia zbor-te. Ia zbor-te în sus. Ia pici tu jos. În sus. Pici în sus. Așa am câștigat. Și ieșit. Așa. Level 10. Și am primit o culoare, nu? Hai să jucăm puțin și cu asta. Arătăm din în verde. Hai, da. Să vedem și cu asta. Mi-a găsit un meci. Asur e foarte tare. Deci ăsta era jucătorul meu preferat înainte, Asur. Nu mai că el mă jucăm. 3, 2, 1, brawl! Asta e un caracter nou cumpărat. Îmi plac pistolele astea. Nu. Da.
Opa. Înțeleg. De ce nu vreau să merg în sus? Nu tot merge. Uite, am întâlnit. Oh, e tare. Oh, e simplu să-mi bat cu ăsta. E enervant, să știți. Așa. Mai vii tu către mine, stai. Nu! E ce nervantă ea. Prea zbori. Așa. Oh my god, ce nervant. What? Băi, mă pun și pe asta. Stai. Anon. Ah! Haide. Au! Nu! E nervantă! Ah, era să pică acum. Ce-am luat-o? Ah, nu! Trebuie pistol. Nu, sulița. E bună și sulița, ca să-l arunc acum. Așa. Ah, nu da suliță. Opa. Tot sulița mi-a dat-o. Ați văzut arma aia? Nu! Oh, pistolul. Wow! Dacă... pistole! Deci sunt chiar foarte bune pistolele astea. Dacă le luați, aproape vă asigur că câștigați. Adică, uitați-vă. Atât că nu poți să ajungi la răpupere, pentru că stai și rapid. Și scrie pe unde toate schemele, cred că. Și e foarte greu, să știți. Așa, prima oară la gălit. Ah. Oh. Oh my god, ce nașpa. Poate să jucăm după asta în Survivor Games, poate să vă placă. Poate. Oh my god, cum l-am dat. Oh, m-am pălit. Opa. Ce se ferește asta. Ia, hai să vii la mine. Bum! Furious. Ia! Ce mă durează? Nu! Nu bomba! Oricum mă omor acum. Oricum aș da. Holy fuck. Oh, wow! Și te-am murit. Hai! Să mă... Așa. Armă. Ah, wow. Wow. Player 2 wins. Așa. Îmi place asta cu asta, să joc mai mult. Și spuneți cu care vă place mai mult, cu asta sau cu Hattori? Cu Ada sau cu Hattori? Sărul. Wow. Asta mă bate, are skin cumpărată. 3, 2, 1, brawl! Nu! Ha, nu mă suliță, dar nu mă trebuie. Ce ai vrut să faci cu bomba? Wow! Bine că știi cum. Dar lasă-mă să iau. E nervant. Da, n-apuc să trag. Da. Uitați-vă și voi. Uitați-vă și voi ce tare e. Da, oh my god, e prea tare. Uitați-vă și voi ce-mi face. Holy fuck. Da, uitați-vă voi. Deci nu pot să cred cât de tare e. Nu. S-a teleportat, v-ați văzut? Oh my god.
lăsați-mă în pace. Adică lasă-mă în pace. Nu. Oprit. Da, chiar să mor. Nu! Hai de capul meu. Prea pro pentru mine. Wow! Ce caracteră! El are 3 vieți, am o viață, n-am nicio șansă. Lasă-mă să-mi iau urmă! Că zbor tu de aceea. Vrei? Vrei să zbori? Că te zbor eu. Dar uite, nu mai urmări. Na! Pistole. Hai de capul meu. Na! Scălă! Nu! Nu cred! Deci niciodată nu pot omorâ. Nu! Nu! Nu cred că mor. Deci, uitați-vă și voi câte viață are și nu popoli. Nu! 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 Da, și din aer da atacurile astea. Nu! Ha! Da. Da, la putem niciodată să lovesc. Oh my god! Wow! De ce nu am mers bomba prin pământ? Măcar am spune bine. Cam atât a fost cu și cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, lăsați un like și ne vedem în următorul video. Ciao!